filled with days of emptiness and room for no one else. I found a haven in isolation with nothing to lose, safe and lonely, thinking of only what I have to prove. Aplauze pentru mine și pentru acest dans super și pentru emoțiile lor. Invităm și nașii în aplauzele dumneavoastră pentru dans și părinții. Suntem cu înțelegerea Anei.